se face cu oamenii, au zis să ne lase ceva. Actorilor. O să mă prezint eu întâi. Sunt Mihai și sunt de la Asociația Visum pentru Educație și Cultură. Atelierul de idei, întâlnirea de astăzi, face parte din atelierul de idei. E un proiect în care ne întâlnim, e un act de împrietenire pe discuții, pe idei și de apropiere între oameni. Și practic lansăm o idee sau mai multe și discutăm. Și fiecare vine cu perspectiva lui, punctul de vedere, experiențe și așa mai departe. Și le punem în lucru. Ne-am gândit că prin asociație că ar trebui făcut un demers din ăsta în care să adunăm oameni în același spațiu, apropiați așa și să ne vedem la față, oameni din mai multe sfere ale vieții, ale societății, să zic așa, ca să ne apropiem, să vedem, avem înțelegeri comune, avem înțelegeri diferite asupra chestiunilor de viață. Până la urmă, orice facem noi ne compune viața. Și atunci partea asta de cunoaștere, de autocunoaștere, ar trebui să o ducem înspre a fi un demers conștient, o atitudine conștientă și să nu credem că cunoașterea, educația și tot ce învățăm se face doar în școală sau doar la anumite cursuri unde plătești sau așa. Orice facem noi produce un efect. Și atunci am zis că poate ar fi bine să ne apropiem unul de celălalt, să discutăm și să nu ne centrăm pe om neapărat, să nu dezbatem oamenii de unde vin ei, cum arată, ci să dezbatem viața, ideile și atitudini și așa. Astăzi, domnul Marius Cisa, pe care... Da. Andrei, te un pic să putem ăsta mic. Hai să te fie. Când termin? Pa. Pa și de ceva. Ai înregistrat asta? Face parte din viață. Cel mai profund. Mod de a face parte din viața prima. Dat curs invitației noastre, îl cunoașteți de pe scena Teatrului Dramatic și o să ne povestească despre voi, prin Hamlet, despre voi și despre noi, despre fiecare. Mihai, în primul rând, lăudabilă inițiativa ta. Când ai fost prima dată la mine și am stat de vorbă, mă bucur că există acest interes de a lansa o idee și de a aduna în jurul ei niște oameni care vor să-și împărtășească experiența lor sau curiozitatea lor. Pentru că primul act care ne îndrumă sau ne pune într-o poziție de cunoaștere este actul de curiozitate. Și este minunat să ne păstrăm curiozitatea asta, o avem oricum de copii, dar ea se pierde cu vârsta și cu experiența. Eu zic că această stare, pentru că e o starea de curiozitate, trebuie să ne o păstrăm intactă până la bătrânețe. Așa cum trebuie să ne păstrăm intact starea ludică, adică dispoziția de a ne juca, de a fi proaspeți, într-un cuvânt, în fiecare moment al vieții și la fiecare întâlnire cu viața și cu întâmplările ei. Tema noastră de astăzi și o dezbatere. Nu o să vorbesc eu ca televizor, dar pe scenă vorbesc destul, aici o dezbatere. Mă aruncăm o idee. Oricum, eu mi-am pregătit niște materiale pentru voi. Întâi le citesc, adică eu așa văd întâlnirea asta. Ceea ce o să vă citesc, am lucrat de ceva timp la materialele astea, astăzi le-am mai prietenat un pic, ca să rămână niște idei pure. Este un punct de vedere al meu despre actor, despre dedublarea actorului în prima parte. Pe urmă, de la dedublarea actorului, trecem la dedublarea lui Hamlet, la
pluralitatea lui, la pluralitatea de fețe, de stări pe care ne-o propune Shakespeare prin personajul Hamlet, prin traiectoria lui Hamlet. Și ca bonus v-am pregătit și câte ceva despre iubirea distructivă dintre Romeo și Julieta. Toți suntem obișnuiți să o privim ca o poveste de dragoste nemaipomenit. Adică, exemplu, e aia de pus acolo pietricica din vârful muntelui sau diamantul din vârful muntelui. E bine, e o iubire distructivă și trebuie văzută așa, că de fapt asta e în esență. E o iubire, iar pentru toți celelalte personaje care din Romeo și Julieta care au intrat în contact cu ea, au fost corupți. E o iubire care corupe, o iubire care distruge. Dar v-am pregătit pe rând toate. Ăla este bonus, Romeo și Julieta lăsăm la urmă. Am adus și un volumaș mai vechiuț, o traducere veche și foarte bună, a lui Shakespeare, din Hamlet. Să citim. Și vreau să citim 2-3 lucruri, poate al treilea lucru ar fi și întâlnirea dintre Hamlet și Ofelia, pe zona aia nebuniei. Dar în primul rând aș vrea să citim monologul lui Hamlet, a fi sau a nu fi, și vreau să trecem fiecare bărbat prin el. Da? Fără să fiu misogin. Pentru voi avem pe Ofelia. Da? Și mai vreau să citim un testament teatral prezent în piesa lui Shakespeare, în Hamlet, care reiese din întâlnirea lui Hamlet cu actorii care vin la curte să joace o piesă. Toată acea înscenare pe care o pregătește Hamlet lui Claudius pentru uciderea punctul culminant pentru uciderea unchiului său Claudius, cel care l-a omorât pe tatăl lui Hamlet. Bun. Să începem lectura. Sau vreți să mai atingem și alte lucruri? Haideți să ne lămurim de acum. E prea mult? Bun, da. E prea mult? E prea mult? Nu? Bun. Hai să începem. Că sunt emotiv și ceea ce am scris sunt priviri critice. O să-mi permiteți să vă citesc ceea ce am scris, după care mergem și exemplificăm. Asta e o colecție foarte veche din Biblioteca pentru Toți. Nu știu câți o aveți acasă. O am și o păstrez bine pentru că sunt traducerile foarte bune. Traduceri cu care nu ne mai întâlnim în curând. Bun, așa cum v-am spus, întâi o să vorbim despre dublul actorului și normal l-am pus sub aceeași emblemă, a fi sau a nu fi, pentru că la rândul ei această întrebare, a fi sau a nu fi, această întrebare hamletiană sau shakespeariană, pentru că Shakespeare este esența, da? Lucrurilor, și-o pune orice actor atunci când se gândește să facă meseria asta, dar și-o pune acut. Și e întrebarea pe care ne-o punem fiecare într-un moment de răscruce al vieții. Bun. Dublul reprezintă o expresie a modului cum actorul se ia în posesie pe el însuși, ca materie vie, fecundă, spre a se face instrument al unei fantasme ce urmează a fi întruchipată pe scenă. Dublul se arată a fi în esență însuși procesul de instrumentalizare a actorului, proces prin care el își abandonează temporar realitatea sensibilă, spațio-temporală, facultățile lui creatoare. A crea un personaj, a construi dublul care să-l înglobeze și să-l poarte, echivalează cu o restructurare a imaginarului sau și cu refacerea, relinioară facerea, într-o anumită măsură, sau construcție, dacă vreți, așa despărțit cuvântul refacere, a persoanei lui. Întrupând diverse personaje și elaborându-și succesiv dubli, actorul nu numai că se joacă neîngăduit de liber cu natura, cu umanitatea lui,
dar se arată vădit înclinat să extragă din adâncul ei și să-i speculeze irregularitățile, dându-le apoi sub o mască sau alta dezvoltări ieșite din comun și de-a dreptul periculoase pentru echilibrul lui interior. Această ultimă frază pe care v-am citit-o trebuie întotdeauna să facă parte dintr-un manifest adresat guvernanților vis-a-vis de mizeria în care trăiește un actor. Dar nu despre asta vorbim noi acum, dar mi-a plăcut foarte mult că oricine se întreabă, bine, dar ce face? Se joacă pe scenă acolo. Ei bine, se joacă, se joacă cu sănătatea lui, în primul rând, se joacă cu limitele umane. Și dacă ăsta este un efort mai puțin înțeles sau mai greu de pătruns. Polii între care ludismul său e chemat a se revela pe scenă sunt întotdeauna extremele, iar nu constantele de mijloc ale firii umane. Un actor care nu pendulează între limitele lui și nu creează o acută stare de primejdie, prin evidenta forțare a acestora, nu va reuși să se impună vreme de câteva ceasuri scenice drept centru al viselor, așteptării și plăcerii spectatorului. Pentru că, de fapt, în asta constă misiunea actorului. Actorul trebuie să reprezinte pentru spectator acel centru al viselor, al așteptărilor acestuia, al regăsirii în el, în personajul întruchipat pe scenă de actor. Dacă această relație nu se stabilește între public și actor, se poate considera misiunea actorului eșuată. Și asta e cel mai grav. Asta am vrut să vă spun despre dublul actorului. Dacă voi vreți să discutăm, că am atins niște puncte foarte, foarte, foarte sensibile din condiția unui actor pe scenă, condițiile meseriei unui actor pe scenă. Dacă vreți să vorbim despre asta... Asta întrebam pe Gabi Costea. Da. Cum reușește actorul, el vine cu bagajul de acasă, se urcă pe scenă și cum reușește el să fie personajul și să transmită prin actul lui actoricesc, să transmită un mesaj, o stare, ceva să fie... Vezi, aici e o alchimie, e o alchimie a sentimentelor. Aici nu mai lucrez cu lucruri fizice, nu mai lucrez cu tehnica actoricească. Tehnica actoricească, adică respirație, impostație, inflexiuni, te ajută în meseria asta până la un moment dat. Dar numai cu acest numai cu acest arsenal tehnic nu poți păcăli spectatorul. Și atunci se produce această alchimie, abandonare, cu care actorul nu se întâlnește întotdeauna. El creează, desenează un personaj și este surprins însuși actorul când ajunge în acel moment de abandonare a lui. Când el, și asta îl sperie, de asta zic că se joacă cu niște limite umane și la urma urmei niște limite dumnezeiești care ne sunt date în momentul în care ne naștem și până murim. Acea esență divină a noastră. Se spune că actorul e cel mai apropiat și cel mai depărtat de Dumnezeu. Cel mai apropiat pentru că creează niște vieți și se joacă cu aceste limite umane, cu aceste sfori ale destinului, cu care numai Dumnezeu se poate juca, dar creează, este departe de Dumnezeu în același timp, pentru că, asta e paradoxul, pentru că creează niște falsuri. Și lui Dumnezeu nu-i plac falsurile, pentru că este un fals. Pentru că eu sunt eu, în momentul în care s-a terminat spectacolul, eu sunt Marius Cisa, care mă duc acasă cu problemele mele, la copilul meu, care mă sună de 5 în 5 minute, stresurile noastre zilnice. Da? Ei, și acest moment de abandonare, care nu se întâmplă întotdeauna, e bine cunoscut faptul că noi jucăm câte 50, 70 sau 100 de spectacole cu același spectacol, adică reprezentații cu același spectacol. La un moment dat se întâmplă undeva
Se poate întâmpla la spectacolul 13, la spectacolul 50 se mai poate repeta lucrul ăsta odată. De asta zic că nu se întâmplă întotdeauna. Această abandonare totală de sine. Mie personal mi s-a întâmplat și mi s-a întâmplat încă din tinerețe. La început m-am speriat pentru că te întreb dacă îți mai revii. Nu există riscul să... Ba da, există și mulți au fost duși la cucubau după acest declic, știi? E ca și cum treci într-o lume de dincolo și nu mai găsești drumul să te întorci. Pentru că suntem foarte ciudat alcătuiți, inexplicabil alcătuiți. Deci există, dar nu se întâmplă totdeauna și e periculos să se întâmple spectacol de spectacol lucrul ăsta. Acum, actorul e și ordinar, se lasă, îi place să se ducă, dar acolo pierzi controlul total asupra ta. Nu știu să vă spun altfel cum e. Efectiv pierzi control, tu nu mai existi, tu nu mai ești. Nu e vorba de a-ți aminti cum te cheamă, ci e vorba de acel control pe care îl avem în viața noastră. Da, acum vreau să beau apă, acum eu mă duc și beau apă. Nu mai fac eu lucrul ăla, îl face personajul și eu nu găsesc pe momentul derulării scenei respective, pentru că nu se poate întâmpla pe tot parcursul piesei, că atunci chiar ești pierdut, ești de partea cealaltă a lucrurilor și e foarte greu să mai revii. Deci dacă în acea scenă se produce acel lucru, e ok, dar ți-am spus, la început e o stare de alarmă pentru actor, în subconștientul lui, acea brumă de control pe care o mai ai asupra ta. Dar, de regulă, lucrurile astea, de-a lungul mai multor reprezentații, capătă ca orice lucru pe care îl facem de mai multe ori în viață, o uzură sau o banalitate, o ușurință de a face acel lucru, de a repeta acel lucru, fără să pot fi suspectat că nu este adevărat ceea ce vând, știi, ca actor publicului. Hai să trecem la Hamlet, la celălalt artist sau la nostru. Și o să încep cu cel mai frumos lucru spus vreodată de un om în viață despre om. Un adevărat imn al omului și numai Shakespeare putea să spună asta. Ascultați. Ce minunată lucrare e omul. Cât de nobilă îi este inteligența. Ce fără de număr îi sunt facultățile, alcătuirile, mișcările. Cât de chibzuit și de admirabil e în faptele sale. Cât de asemenea unui înger în puterea sa de înțelegere. Cât de asemenea unui zeu. Eu cred că astea sunt cele mai frumoase lucruri spuse vreodată de cineva despre om. Eu nu am găsit vorbe sau versuri mai frumoase în toată literatura universală decât aceste lucruri rostite atât de simplu, spuse atât de simplu și portretizând atât de frumos omul. E un adevărat imn, odă a omului. Dar e o idealizare. Nu e o realitate, e o idealizare. Este o realitate. Tocmai de această realitate suntem rupți. Da, cred că e nu este deloc idealizare. Omul așa este construit. Cum poți să vorbești despre asta dacă omul așa e construit să fie? Că noi ne rupem și ne asumăm această rupere și că din afară vedem lucrul ăsta ca o proiecție, deci ca o idealizare. Eu zic că este vina noastră, că ne rup sau că nu credem. Cum ar trebui omul să fie, dar nu este. Majoritatea oamenilor nu sunt așa. Nu, el vorbește despre esența omului. Dar omul nu are cum să fie tot timpul așa. Da. În esență, ăsta este omul. În esență, așa a fost lăsat omul. Da, în Biblie se spune că omul este făcut după chipul și asemănarea lui. Da? Deci purtăm această sămânță divină în noi, esență divină, această asemănare între noi, care suntem frați, tot din motiv de esență, de naștere. Mă scuzați, noi plecăm, dacă vreți să
să închideți pe dinăuntru. Nu ne închidem. Lasă cheia aici pe masă. Dar nu e la mine cheia. Dar la cine e? Nu pot să iau. O las pe masă? Da. Da? Și vorbim pentru Bine. acestea. Bine. Să rămână. Da. Cred că omul trebuie să realizeze asta. Nu e un dat. Păi suntem altfel pentru că sunt multe... Transformare care îl va duce la... Sunt multe filozofii și exemple care spun și ne creează chiar și grafic, ne realizează grafic. E o teorie a oului și cu sămânța din nou. Dacă vei oul culcat, pus oval, sămânța divină este aici și o traiectorie a omului, deci din punctul 0, din punctul nașterii omenirii, înapoi, până înapoi la asta. Și normal, sămânța fiind aici, e o îndepărtare de Dumnezeu, adică asta e și este normal ca omul cotidian să privească idealist lucrurile astea, acest portret, această portretizare. E normal. E normal. Adică eu de multe ori mă suspectez că mă încarc și cu toții, cred că simțim chestia asta. Ne încărcăm cu lucruri cu care nu e cazul să ne pierdem vreme. Și mizăm de multe ori atât de greșit în viață, da? Și cât de proști ne simțim, știi? După aia. După ce ne primim de la unul, de la aproapele nostru, de la viață pur și simplu, acea lecție de simplitate, știi? Și spui, ia uite măi, nu m-am gândit la asta, că lucrurile pot fi atât de simple și rezolvate. Atât de simplu. Bun, să trecem la lucruri grele. Asta este o lucrare mai vastă. Cu citate. Asta este bonusul. Am o întrebare. Să Da. dau cu aia mai încolo? Nu. Nu? Tu ai să citești primul monolog. Pe tine te-am ales să citești monolog. Mă gândeam că să nu țin eu. Nu că erai lângă mine, de afară m-am gândit că tu o să citești monologul. Bun. Acum vreau să vă propun o înțelegere a lui Hamlet din două priviri. O privire a actorului și o privire a regizorului, pentru că și actorul și regizorul trebuie să privească la fel personajul în abordare. Regizorul trebuie să dețină toată filozofia personajului, iar actorul, pe lângă a înțelege această filozofie a personajului, trebuie să găsească în plus și mijloacele să o redea, mijloacele actoricești. Cu harul, cu tehnica pe care o are și cu harul pe care îl are fiecare de la Maica Viață și ăla pe care și l-a cultivat. Că harul e ca o sămânță. Depinde cum ai grijă de ea să crească. Bun, lucruri grele. Sunt niște lucruri noi pe care o să le auziți. Dar sunt foarte importante din punct de vedere al actorului atunci când abordează un personaj de complexitatea lui Hamlet, pentru că vă mărturisesc, nu există în dramaturgia universală un personaj mai complex creat decât Hamlet. Cred că din cauza asta Shakespeare de multe ori, sau există și o lucrare de genul ăsta, Shakespeare contemporanul nostru. Este atât de contemporan prin trăirile și complexitatea problemelor pe care le are un personaj, fie că e dintr-o dramă istorică, fie că este dintr-o comedie sau o ferie. Gata, nu mai fac paranteze. Citesc că e important. Să mă opriți unde credeți voi. Adică asta e un dialog între noi, da? De la aparentul fixism caracterial extrem de mărginit al lui Hamlet din primele două scene ale piesei, la debordanta sa plasticitate spirituală din restul tragediei, este un salt care, în ordinea ființării, echivalează cu o naștere. Veșmântul cernit al doliului va fi pentru el doar o haină de lucru a idomamantiei vrăjite a lui Prospero. Din Furtuna. Când în fața lui Hamlet se va ivi duhul tatălui său,
Acesta va fi recunoscut imediat nu numai ca întruchipare spectrală a celui pe care prințul îl venerează și îl adoră, dar și ca emisar terifiant al cuiva cu mult mai presus de el. O să vă citesc, o să dau citatul și până mă face paranteza pentru că, de fapt, aici e cheia personajului lui Hamlet. Pentru că lui Hamlet i-ar fi fost foarte simplu să realizeze într-un timp foarte scurt sau pe loc să-l răzbune pe tatăl său, omorându-l pe Claudius, care se mai culca și cu maică sa. Ce era foarte simplu, răzbunarea poate veni imediat, pe loc, da? La vârsta lui. Deci tentația este de a ucide imediat. Dar întrebarea este de ce nu-l ucide imediat? Știind, având revelația că tatălui a fost ucis de către unchiul său, care acum se culcă cu maică sa. Deci vă dați seama ce situație tragică pentru el. La vârsta lui și la pornirile lui ar fi fost normal să-l ucidă imediat. Ei, și aici intervine acest ceva pe care nu-l citește nimeni. Și vreau să-mi confirmați sau infirmați acest lucru. De ce? Asta nu o să o găsiți nicăieri pe internet. De ce Hamlet nu-l omoară imediat pe Claudius, pe unchiul său? Ce semn e acesta? Că tu leși moarte în zale rătăcești sub raza lunii, noaptea bântuind-o, iar nouă doar paiațe ale naturii ne scuturi groaznic mintea cu gândiri ce trec hotarul sufletelor noastre. Ce rost au astea? Spune, ce să facem? Vorbește Hamlet aici cu duhul tatălui său. Duhul se îndepărtează și ajunge ca Hamlet să facă un singur pas în urma lui, pentru ca Horatiu, Bernardo și Marcellus, adică nechemații, aici e vorba, vorbim de o categorie de oameni, de chemați, de cei aleși, în piesă, în subiectul piesei de data asta, adică nechemații să-l piardă din vedere și să-l mai poată regăsi decât atunci când prințul însuși va voi să fie văzut. Un timp însoțind Duhul, Hamlet se dovedește a fi insesizabil și inaccesibil ca și acesta. Și nu vorbim de chestii vizuale, nu vorbim nici de integrala capodoperelor a lui Shakespeare, văzându-l pe Hamlet acolo, în acele realizări, nici de filmul cu Laurence Olivier și nici de alte filme. Vorbim exact de imaginea pe care ne-o redă prin univers Shakespeare. Un timp însoțind Duhul, Hamlet se dovedește a fi insesizabil și inaccesibil ca și acesta. El a călcat un prag interzis și a trecut dincolo de limita care îi reține pe oameni în afara cercului de foc al misterului. Contactul cu supranaturalul l-a contaminat și a transmis ceva din substanța sa. Și aici e toată cheia piesei. Sau mă strigă soarta și îmi toarnă în toate vinele din trupul puterea leului cel din Nemea. Spectrul vorbește într-adevăr și sunt două voci care se aud atunci. Una spune răzbună-mă și este clar cea a tatălui, care cere răzbunare imediată, dar mai e o voce și e tradusă și e în text. Cunoaște-mă. Deci se pare că în apariția Duhului tatălui său era un spectru și era și altceva în afară de apariția tatălui său. Toată această lume o găsim în lume nedefinită sau lume neperceptibilă omului de rând, o găsim în foarte multe din textele lui Shakespeare. Dar nu vreau să divaghez. O găsim și în Visul culmea, în ferii, în Visul nopți de vară, îl găsim în Furtuna, îl găsim. Această descriere a lumii nevăzute care intervine în viața noastră sau a spiritelor care intervin în viața noastră. Deci este clar că sunt două spirite în acel duh. Una care, spiritul tatălui său care spune răzbună-mă și altceva care îi spune cunoaște-mă. Deci când spune ceva cunoaște-mă, normal ți apare întrebarea, dar cine ești? Tu ești altcineva. Eu pe tatăl meu o cunosc. Și ăsta este alt glas care spune cunoaște-mă. Și de aici începe toată provocarea.
De fapt, au vorbit deodată familiarul și nefamiliarul, emisarul puterii transcendente și însăși acea putere. Dar pentru care din mesajele lor i s-a îngăduit Duhului să calce pragul de lumii de dincolo. I s-a arătat el lui Hamlet spre a ordona o sancțiune sau pentru a ispiti cu încă o luptă cu îngerul. Spre a-l împinge pe prinț la o răfuială omenească sau pentru a-l atrage într-o încreștare inumană. Dacă Hamlet ar asculta numai imboldul uneia, el le-ar trăda fără îndoială pe amândouă. Primul glas cere pedepsirea criminalului și uzurpatorului Claudius. Dar ce poate spera el de la puterea care se ascunde în spatele celui de-al doilea glas? Exemplu din Biblie, Iacob, după ce s-a luptat cu îngerul, a fost întrebat care era numele lui și s-a dat un alt nume, un nume de învingător. Iar când Iacob a întrebat și el de numele celui cu care se luptase, acela a răspuns: pentru ce întrebi de numele meu? El este minunat. Ei, această replică este preluată și de Shakespeare în gura lui Hamlet, când îl întreabă Horațiu sau cine. Da, prietenul îl întreabă: ei, ce faci în acele momente în care el își hrănea acea nebunie? Întreabă: ce faci? El spune: minunat. Știi, practic e preluată această replică biblică. Când nu știi cine e celălalt, el răspunde: e minunat. Știi? Nu trebuie să afli numele lui sau ce se ascunde în spatele totului, în spatele întregului acestui joc pe care îl propune Hamlet și care îi înnebunește pe ceilalți, el doar disimulând nebunia. El mereu s-a controlat. E un joc al provocării pe care Hamlet îl resimte cu atât mai aprig cu cât imperativul răzbunării și cel al cunoașterii sunt topite în aceeași poruncă și se condiționează reciproc, fiind rând pe rând față și revers al unui unic act prin intermediul căruia el urmează să se răzbune cunoscând și să cunoască răzbunându-se. Nu va fi vorba de un scop pragmatic, ci de unul metafizic, între care Hamlet să poată șovăi. Ci e vorba de un țel nescindat care respinge asemenea disocieri. Prințul va trebui să-l ucidă pe Claudius și să ia cu asalt absolutul, fără ca de o diferență de o natură sau alta să separe aceste două acțiuni. Claudius trebuie ucis, aici e foarte important, Claudius trebuie ucis ca și cum ai lua cu asalt absolutul, iar absolutul trebuie atacat așa cum ai tăbărâ asupra unui criminal, cum e Claudius, unchiul său. Horațiu observă schimbarea ce s-a petrecut în prietenul său, dar nu-i bănuiește nici pe departe adâncimea. Ce-i nou, stăpâne? Întreabă el. Și Hamlet îi răspunde cu glasul spontaneității și sincerității necenzurate. Minunat, ce vă spuneam. El este de pe acum multiplu și replicile lui contrastante. Acum, vedeți legătura a acestei multiplicări sau multiplicități a lui Hamlet și nu întâmplător am început cu multiplicitatea actorului. Am încercat. Să uit la să se uite. Cine? Sunt oameni noi. Dă o pauză la asta. Reluăm. Bun, deci spuneam că am făcut o paralelă între multiplicitatea actorului și multiplicitatea personajului Hamlet și a jocului pe care îl propune Shakespeare prin Hamlet. Și spuneam că Hamlet este de pe acum multiplu din acest moment al piesei și replicile lui contrastante îi trădează diversitatea. El jubilează, se joacă, se arată crud, iubitor, cinic, umil și își va stimula consecvent disponibilitatea de a exista în chip multiplu. Deci, în fond, este arta actorului la urma urmei, știi? Pentru că și actorul își alimentează această disponibilitate de a fi și de a ființa în chip multiplu. Este exercițiul meseriei lui. Hamlet nu șovăie să-l nimicească pe Claudius, dar se teme că pripita fapta uciderii l-ar putea închide în orizontul ei strâmt și definitiv, interzicându-i expansiunea eurilor și făcându-l prizonier al unui unic și neschimbător Hamlet. Hamlet răzbunătorul, de pildă, sau Hamlet moștenitorul tronului,
o sândit să bâșbuie și să bată pasul pe loc în temnița cu multe hrube și carcere a lumii. Demonia eului, îmbătat de propria prioritate, instaurează o stare de discordie, de profund dezacord între Hamlet și majoritatea celor din jurul său. Cine va rezista dinamismului aparent fără scop pe care îl dezvoltă el, nu are logică ce face Hamlet. Cine îi va putea îndura nesmintit hărțuielile și exuberanța inconștient agresivă? Ofelia, poate, căreia conflictul îi scapă. Polonius, care nici măcar nu îl bănuiește. Polonius este tatăl Ofeliei. Da? Regina, mama lui, care refuză să-l recunoască. Laertes, care își închipuie că îl poate evita. Rosencrantz și Guildenstern, cărora le este cu neputință să înțeleagă miza. Claudius, care pierzându-se cu firea face jocul vrăjmașului său, sau Horatio, care e gata să se sinucidă pentru a nu-i supraviețui prințului. Sentimentul de panică răspândit de acesta împrejurul e exprimat cu deosebită pregnanță de rege. Iar el ne amenință pe amândoi, pe noi, pe toată lumea, cât e liber. Hamlet însuși dă glas uneori acestei puteri superioară oricărei constrângeri. Mă scuzați că am scris-o așa ca o teză de doctorat. cu citate. Da. Acum e ceasul vrăjilor de noapte. Se cască cimitirele, iar iadul cu molime răsuflă către lume. Acum aș bea și sânge cald, aș face vreo faptă rea încât chiar ziua văzând-o s-ar cutremura. Și este senzațional cuprins această ură, știi? Față de tot și față de lume și această dorință nestăpânită de sânge, de ură, de răzbunare. Uite, aici nu mai vorbim de Hamlet, aici vorbim de Shakespeare, cum a prins-o artistic această urățenie, florile de mucegai ale lui Arghezi, cum sunt cuprinse aici. Uite, acum e ceasul vrăjilor de noapte, se cască cimitirele, iar iadul cu molime răsuflă către lume. Acum aș bea și sânge cald, aș face vreo faptă rea încât chiar ziua văzând-o s-ar cutremura. Deci nu se poate exprima mai puternic chestia asta, e fabulos. Primejdios în Hamlet, pentru sine ca și pentru ceilalți, este elanul multiplicității lui, al eurilor care îl locuiesc și îl antrenează în cele mai diferite sensuri. Dacă prințul se arată suficient de puternic spre a le ține în frâu și a se distribui nevătămat în fiecare dintre ele, alții mai slabi ca el nu le suportă asaltul. Ofelia este zdruncinată din legătura de dragoste cu prințul, la moartea lui Polonius echilibrul ei interior este deja frânt. Nimfa, al cărei element e seninătatea, ea nu rezistă contrarietății și moare pentru că nu poate iubi în Hamlet și cerul și infernul totodată. Ofelia nu se dovedește în stare să îndure pluralitatea contrastantă și o resimte potrivit firii ei exclusiv ca dezmembrare și degradare. Exemplu, citat. Făptura-i fără de seamăn și înflorită, din suflul nebuniei se ofilește. Vai mie că am văzut tot ce am văzut și văd ce mi este dat să văd. Asta este disperare maximă. Când ajungi să spui, vai mie că am văzut tot ce am văzut, deci Ofelia câți 16 ani parcă are în piesă. Sau vai mie că am văzut tot ce am văzut la 16 ani, la experiența, la puritatea unui copil de 16 ani, să spui, vai mie că am văzut tot ce am văzut și văd că mi este dat să văd. Tragedia tragediilor. Ce alt înțeles decât nebunia va avea pentru ei jocul permanent, controlat și hiperlucid pe care îl face prințul atunci când ascunde cadavrul șambelanului și când perturbă înmormântarea Ofeliei. Și că el îl omoară pe Polonius. E adevărat, dintr-o greșeală, nu știi, replica aia. Un guzgan după perdea! Și îl omoară pe... ar fi fost viitorul lui socru. Deci aia crapă, îl iubește și ăsta îi omoară tatăl. E adevărat, accidental. Stai seama, ce tragedii. Deci, sau îi spune asta, aia celebra replică, Ofelia, la mănăstire du-te, știi? Hamlet nu refuză și nu-și refuză nimic din ceea ce ar putea ajuta extensiei eurilor sale.
Spiritul hamletian e mereu stăpânit de fiorul și dorința mistuitoare a avântului spre absolut, ținut să compenseze și să răscumpere, prin orientarea sa, toate neliniștile, încălcările, măsurii și dezechilibrele care l-au pregătit. Claudius ajungă să moară cumplit, știți scena morții, duelul, otrava, că mor toți acolo. Lui Shakespeare îi place să moară toți la final, chiar și la, știi, chiar și la figurativ în comedii sau în ferii. E o replică în Visul unei nopți de vară, în piesa prezentată de amatori, de actorii ambulanți ducelui, zice, dacă au murit toți în piesă, știi, practic în spectacolul din spectacol, și acum ce o să le facem, nu o să le mai tăiem capul, știi, are tot timpul un umor Shakespeare. Hamlet ucide în singurul moment care îi justifică plenar act. Am zis asta? Am zis? N-am zis. Bun, deci Claudius moare cumplit întocmai după cum plănuise Hamlet. Cele câteva gesturi, cele câteva replici care îi preced pieirea, condensează incredibil în durata lor procesul, detronarea și executarea sa ca uzurpator și ucigaș de frate în prezența martorilor, a întregii curți, osândindu-l să dispară ca un criminal de cea mai joasă speță și nu ca un suveran înfrânt. Avea o gropare, o replică genială, nu mi-o amintesc acum, ceva cum te duci în mormânt, că parcă nici pământul nu e demn de tine. Cam așa s-a dus Claudius. Hamlet ucide în singurul moment care îi justifică plenar actul. Adică atunci când descoperă că jocul aparent inofensiv al ducelui, al duelului cu Laertes, este în realitate sfârșitul jocului. Știi că Hamlet a fost rănit de sabia otrăvită, i-a otrăvit sabia lui Laertes și ăsta a fost tăiat. De fapt, n-a fost răpus, a fost tăiat și normal otrava a început să lucreze și să-și simtă sfârșitul. Rănit mortal și acceptându-și moartea ca pe o jertfă de sine, deja împlinită, prea pretențios, trebuie să mai schimbi aici. El îl străpurge pe Claudius. Trăirea diminuată se motivează prin faptul, deci acolo nu e nicio trăire, adică totul e foarte jos, se întâmplă niște lucruri crunte, teribile, dar nu avem trăiri încărcate. Shakespeare nu încarcă aici, nu suplimentează trăirea personajelor, cum se întâmplă în tragedia antică, mor, luați-mă pe brațe, duceți-mă. Nu suferă nimeni. Și nu încarcă Shakespeare aici. Trăirea diminuată se motivează prin faptul că simțirea și conștiința prințului participă cu toată intensitatea exclusiv la așteptarea revelației, cu care fapta răzbunării a fost necontenit corelată în cugetul său. Și spune simplu, am zis, Horatio, eu mor. Și pe urmă spune ceva foarte simplu, mai e o replică și jumătate, dar acea ultimă jumătate de replică este înspăimântătoare. Adică ridică, nu știu, un tir de întrebări. Și spune așa, zice, o de-aș avea răgaz, dar cruda moarte e temnicerul care nu așteaptă. V-aș povesti atunci, dar să lăsăm. Și zice în engleză, I could tell you. Am zis bine? Da. Exclamă tulburător Hamlet spre a adăuga imediat, but let it be, but let it be. Adevărul care îi devine accesibil prin moarte nu are chip și identitate. El a alergat după această himeră și cred că după acea întâlnire cu Duhul, cel de-al doilea glas, adică misiunea care a primit-o de la cel de-al doilea glas, cunoaște-mă, el se aștepta și să aibă o revelație. Să vadă ca pe gaura cheii ce se întâmplă dincolo de ce e dat muritorului să vadă. Și se pare că nu vede, pentru că ultima replică a piesei și a lui Hamlet este următoarea. Restul e tăcere. Da.
Da, deci de asta zic, în momentul în care îl abordez ca actor pe Hamlet, nu poți să pleci de la trăirile lui. Zice, ce-mi place mie ca actor, că acolo trebuie să joc nebunia, să fiu ludic, să fiu când așa, să o iau pe Ofelia. Zic, da, ce nimfă, du-te la mănăstire. Și tu, nu, mamă, se poartă diferit. Are o paletă de stări și de replici pentru toți cei din jur. Îi debusolează pe aia. Dar nebunia lui e perfect controlată. Este controlată ca de o minte diabolică, dar alimentată din acel moment al întâlnirii cu Duhul. Și misiunea călăuzitoare nu este prima replică a Duhului, răzbună-mă, că ar fi foarte simplu. Îl poate omorâ pe Claudius de 7.000 de ore în 7.000 de secunde. Că este lezne, este lângă el tot timpul, dar nu-l omoară. Ascultă glasul ăla care vine de una din neant, dintr-o zonă imperceptibilă nouă. Cred că eu mă gândesc așa, că ar fi felul lui Shakespeare prin care zice că omul și-a dat seama, e momentul în care își dă seama de situația în care se află, relațiile cu ceilalți, ce fac ceilalți. Și de asta nu poate să fie teatral. Nu mai poate să fie teatral. Acolo sunt A ajuns la moarte, a ajuns la simplitate. Da, și-a consumat toată paleta lui teatrală ca personaj, ca el. Vorbim de Hamlet ca de o ființă vie, da? Deci el și-a consumat în relațiile cu cei din jurul lui, cu Ofelia, cu Horațiu, inclusiv nici măcar cu prietenul lui nu putea fi sincer, nici măcar cu Horațiu. Și pe ăla l-a făcut cu Nelly, cel mai bun prieten al lui. A avut pentru fiecare o altă stare, deci și-a jucat tot din punct de vedere teatral Hamlet. Și a ajuns dintr-o dată în fața morții, brusc, ținta, prima poruncă ți-a atinsă, răzbună-mă, că ăștia mor înaintea lui. Maică s-a otrăvit, pe taică s-o străpunge și Horațiu la fel, îl omoară în duel și el rămâne rănit să moară și el ultimul. Da? Și că asta e ordinea. Întotdeauna mi-a fost confuză scena asta și ordinea morților acolo pe care s-a omorât. Și am văzut-o de atâtea ori diferit, știi, făcută teatral. Când mereu sunt buimac aici, cine pe cine a omorât și de ce a murit ăla și cine a murit cupa cu o travă și e o nebunie totală. Dar este clar că prima moare mama lui, ceea ce îl rănește și mai tare. Deși aparent o iubește, pentru că se culcă cu cel care i-a ucis tatăl, mama lui. Astăzi a murit soțul ei, adică tatăl lui, și din a doua noapte s-a dus în patul unchiului lui. Da. Ce oameni! Da, păi da. Cred că... El era regele atunci. Claudius era regele, da? Și ea n-avea ce face. Adică și Hamlet nu voia tron, nu voia să-l ucidă pentru tron. Nu. Ci să-l răzbune. Dar mama sa... Și e cheia, toată scena uciderii, culmea, toată scena uciderii tatălui lui Hamlet, de Claudius, este descrisă și jucată de acea trupă de amatori invitată să însceneze de către Hamlet și aia o să o citim, după ce citim A fi sau a nu fi, monologul. A fost interpretată toată scena de acei amatori. Dar să vezi ce lecții pertinente de actorie le dă actorilor amatori. Îi spune cum trebuie să recite tirada. Foarte fain. Și asta o mai întâlnim cu actorii amatorilor. O întâlnim și în Visul lui nostru de vară, unde și acum apare în piesă de teatru în teatru. Îi plăcea asta lui Shakespeare. Am putea înțelege nebunia lui Hamlet și din perspectiva conceptului de cunoaștere luciferică a lui Blaga? Absolut. E vorba de aceeași filozofie, sigur. Sigur. Dar exprimată diferit. Și la timp diferit, sigur. Vezi? Da. Asta a spus. Nu trebuie să reciți, trebuie să o rostești, știi? Mă gândeam să ți-o asumi. Da, adică eu cred că v-am stănuit, oarecum. Adică cred, vreau să cred. A fi sau a nu fi?
Nu se declară. E adâncă, e interiorizată. Este cea mai personală întrebare pe care o putem pune în viață. Deci nu e declarativă. Da? E personală. E și o lecție de acolo în același timp. Ce facem acum? E înăuntru, e în tine. E a fi sau a nu fi? Aceasta e întrebarea. Mai vrednic oare să rabzi în cuget a vitregiei praștii și săgeți? Sau arma să o ridici asupra mării de griji și să le curmi? Să mori, să dormi, atât. Și printr-un somn să cuni durerea din inima și droaia de izbeliști ce-ți date cărnii. Este o încheiere cu cernic de dorit. Nu te încrâncena. Fii un observator al lucrurilor care ți se întâmplă. Ele trec prin tine, prin filtrele tale. Nu te încrâncena. Încearcă să le înțelegi. Poți fi o victimă a acestor lucruri despre care vorbești, a acestei lumi care ne înconjoară. Știi? Să mori. Să dormi. Să dormi. Să mori. Să dormi. Și poate să visezi. Și poate să visezi. Ce mult? Adică cât îmi e permis mie ca ființă umană? Poate să visezi. Adică ce mult să visezi. Da. Aici e greu. Aici e greu. Aici, vezi, aici e greu. Aici e greu. Căci ce vise pot răsări în somnul acesta al morții, când ne-au lepădat hoitul muritor? La asta se cuvine a cuceta. De aceea, viața e năpască. Altfel, cine ar mai răbda lumii bice și ocări, călcâiul tiran, disprețul omului trufaș, chinul iubirii în van, zăbava legii, neobrăzarea cărmuirii, scârba ce-o zvârlu cei nevrednici celor vrednici. Bun, oprește-te un pic, că vreau să vă arăt o diferență de traducere. De ce țin la aceste cărți? Asta e o traducere mai recentă. Să vedeți același text cum sună într-o traducere veche. Adică acelor care chiar au iubit limba română. Ce, a fi sau a nu fi? Iată întrebarea. E oare mai de laudă să suferi în sinea ta săgețile și praștea norocului vrăjmaș? Sau mai degrabă să te înarmezi în fața unei mari de zbuciu și în luptă să răpui? Să mori? Să dormi? Nimic mai mult. Să știi că printr-un somn poți spune odată capăt durerii sufletești și atâtor chinuri ce sparte a cărnii. Iată o încheiere spre care năzuim. Să mori, să dormi. Să dormi poate visând. E altfel spusă, tot așa e? Să dormi poate visând. Uite ce propune. Să dormi poate visând. Sunt foarte diferite. Să mori, să dormi și poate să visezi. Da, dar uite, vezi? Și poate să visezi, dar uite cum spune. Să dormi poate visând. Ce frumos ăla. Să dormi poate visând, deja e altceva. Că acolo sunt două acțiuni, să dormi și să visezi. Nu, să dormi poate visând. Într-un fel și traducătorul un creator. Da. E foarte important, pentru că nu uitați că ele sunt traduse din engleza veche, care e total inaccesibilă. Eu am în birou, ți-am arătat volumul meu de Shakespeare, operele complete, o ediție foarte, foarte veche. E chiar de acolo, cumpărată de la Stratford, din orașul lui natal, da? De una din străduțele alea. Deci aici stă totul. Ce vis în somnul morții poți visa când am scăpat vremelniciei strânsori? E tocmai ce ne îndeamnă a pregeta. Și aici se află și acea îndoială ce de restriști viața atât de lungă. Cine ar mai răbda disprețul, biciul acestor vremi și obida asupririi, jignirea adusă numelui de om, durerea dragostei neîmpărtășită, trufia, a deschis o lume întreagă. Și aici, da, aveți dreptate. Cine spunea de idealism? Da. Aici ai dreptate. Nu vede doar acea lume, nu e doar acea odă. El acolo a văzut esența umană. Și uite cum era, asta era lumea din jurul lui. El a deschis toată lumea din jurul lui. Uite. Zice, cine ar mai răbda disprețul, biciul acestor vremi și obida asupririi, jignirea, dar uite cum o pune, jignirea dusă în numelui de om. Da. Acele esențe de care vă citeam eu la început.
Zice, durerea dragostei neîmpărtășită, trufia dregătorilor, deci prime tot dreptatea zăbavnică, adică justiția, bătaia din picior pe care vrednicia răbdătoare o tot îndură de la nedestoinici, adică lași gunoaiele. Când liniștea și-ar căpăta-o singur cu un vârf de junghier. Tentația sinucidere. Eu aici am găsit multe similitudini cu poezia asta a lui Eminescu. O stingă se a vieții fumegătoare facă să-mi află căpătăiul cel mult dorit în raclă, căci n-am avut loc unde capul să mi-l pun, căci n-am avut tăria de a fi nici rău, nici bun, căci n-am avut metalul demonilor în vine, nici pașnica răbdarea omului de bine. E cam aceeași tematică dezbătută aici în monologul ăsta. Sunt foarte interesante legăturile, conexiunile pe care le facem în literatura universală și... Da. Da, cam hai să citim Ofelia Hamlet. Între voi doi. Dar citiți de asta. De ce? Vrei? Voi doi atunci. Că e lângă tine. Nu, asta n-am mai scos-o. Stai lângă el. Sau vină tu lângă ea. Vină tu lângă ea. Eu nu știu dialogul că tu asta. Ai De unde începem? Nu știu. De unde? Acolo, unde e semnul de la... Aici. Dar iată că vine, la finalul monologului. Ce vede pe Stăpâne, spun, ce faci de atâta vreme? Nu, de la tine. Deci, smerite mulțumiri. Eu? Bine, bine. Păstrez măria ta din partea darul și vreau de mult să ți le înapoiez. Primește-le, te rog. Nu, nici de cum. Eu niciodată nu ți-am dat nimic. Mărite, Doamne, mi-ai dat, știi bine, și însoțite de atâtea dulci cuvinte încât păreau și mai bogate. De Stai vreme... seama ce surpriză. Dar cum îi te dăm? Dar mi le-ai dat, cum mi le-ai dat? Păi Știi mi le-ai bine. dat. Eu? Eu? Nu ți-am dat nimic, Anton. La mână zi te fac. Cuvinte. De vreme ce mireasma s-a le-a purtat pierit, cu el, ia-le înapoi, căci pentru o fire aleasă, bogatul dar își pierde întregul preț, când cel ce a dat se arată rău la suflet. Stăpâne, iată-le aici. Ești cinstită? Stăpâne, Ești frumoasă? ce vrei să spui, Maria ta? De ce îi spune stăpâne? Câteodată îi spune stăpâne, câteodată Maria ta. Oare ce vrea să spună? Pentru că e stăpâne inimie. Probabil că era îndrăgostită de el, nu? Stăpân al sufletului Sufletul meu ei. sau stăpâne pentru că este prinț? Nu, Și pentru titulatura de prinț îi spune Maria ta. Maria ta. Cât că eu... De supunere. Nu știu, deci de multe ori actorul are situații scenă care zic, băi, de ce trebuie să spun așa? Adică la ce mă refer când spun așa? Și de multe ori regizorul nu are răspuns. Un fel de tatonare între ei, Da. prin formule din astea, cred că. Sau de apropiere în același timp. De simpatizare, de, știu eu, depinde de stări. Aici, nu? Da. Că dacă ești cinstită și frumoasă, cinstea ta nu trebuie să stea la sfat cu frumusețea. Dar stăpâne, cu cine oare s-ar putea mai bine însăți frumusețea, însoți frumusețea decât cu cinstea? Adevărat. Fiindcă puterea frumuseții e mai curând în stare să facă o codoașă din nevinovăție, decât nevinovăția să facă frumusețea să-i semene. Lucrul acesta părea cumva un paradox, însă vremurile de azi îi dau dreptate. Te-am iubit odată. Cel puțin, stăpâne, așa mai făcut să cred. N-ar fi trebuit să mă crezi, fiindcă virtutea nu poate alcătui un trunchi bătrân până într-atât, încât să nu se mai simtă nici urmă din ce a fost înainte. Nu te-am iubit. Cu atât mai rău m-am înșelat. Du-te la mănăstire. De ce să dai naștere unor păcătoși? Eu însumi sunt oarecum cinstit. Totuși, ea ființă pură, ea Fecioara Maria. Totuși, m-aș putea împlinui de asemenea fapte, încât ar fi fost mai bine de nu mă aducea mama pe lume. Sunt prea semeț, răzbunător, ambițios și atâtea păcate îmi stau la îndemână, câte nu am gânduri să le cuprinde, închipuire să le dau viață sau răgaz să le înfăptuiesc. La ce bun să se mai tărască între cer și pământ unul ca mine? Toți suntem niște păcătoși nemăpomeniți. Să nu-l crezi pe niciunul dintre noi. Du-te la mănăstire. Unde e tatăl tău? Acasă, Maria ta. Închideți ușile peste el, ca să nu facă pe nerodul decât la el acasă. Rămâi cu bine. O, Doamne Sfinte, ajută-i! Dacă te măriți, îți dau ca zestre acest blestem.
de-i fi ca gheața de curată, ca zăpada de neîmprihănită și de bârfeală, tot să nu scapi. Du-te la mănăstire, du-te, adio. Sau, dacă trebuie să te măriți cu orice preț, ia un nerod, căci oamenii cu cap știu prea bine ce tihănii faceți din ei la mănăstire. Du-te cât mai repede, drum bun. O, puteri cerești, tămăduiți! Am auzit vorbindu-se destule și despre suprimanurile voastre. Dumnezeu v-a dat un chip și voi vă faceți altul. Țopăiți, umblați în buiestru, pociți cuvintele, dați felurite porecle făpturilor Domnului și vă prefaceți poftele în nevinovăție. Pleacă. Nu mai vreau să aud nimic. M-ați înnebunit. Îți spun că nu o să mai fie căsnicii. Toți cei care au apucat să se însoare mai de mult o să trăiască, afară de unul. Ceilalți să rămână așa cum se află. Du-te la mănăstire. Ce minte aleasă se destramă aici. El, ochi și grai și spadă totodată curtean și cărturaj și ostaș, nădejdea și floarea acestei mândre țări, oglinda și pilda frumuseții în chip și port, el, pilda tuturor, s-a prăbușit, iar eu, din Doamne, cea mai oropsită, ce sub tamierea, cântul șoaptei lui, văd azi cu mintea el a tot stăpână, cu aspru glas din tonul lui clintit, răsună asemenea unui clopot spart. Făptura-i fără seamăn și în floare, de suflul nebuniei veștejită-i. Vai mie, că am văzut ce am văzut și văd acum ce mi-a fost dat să văd. Da. Da. Mi se pare că Hamlet a un moment dat a avut o replică de Sfânt Apostol Pavel. Deci era din Pavel. Multe Când i-a spus, da, sunt biblice. Sună biblic, e ca o... Multe sunt. Da. Luăm o pauză de o țigară? Da? Și pe aia revenim foarte... Citim testamentul teatral actoricesc al lui Shakespeare în vorbele lui Hamlet către trupa de amatori. Dezvălui foarte repede scurta poveste de iubire a lui Romeo și Julieta și am încheiat. De acord? Da. Sau sărim peste Romeo și Julieta? Cum vreți? Da? Cum vreți? Ok, hai să luăm o pauză. Pauză. Să zi un bar. Apă, suc. Haideți. Nu am început să folosesc toate. Hai să citim testamentul Hamlet. Altfel, majoritatea pieselor istorice ale lui Shakespeare sunt despre vânzare. Da? Cât de ușor se poate vinde omul. Uite, citește cât de mult vreau să te aud. Până? De acolo până... Citește tirada până la sfârșitul frazei. Te rog, spune tirada răspicat și curgător, așa cum am rostit-o eu. Dacă însă te apuci să răgnești, cum fac mulți actori de ei voștri, pun mai bine pe crainicul târgului să-mi strice stihurile. Nici să nu dai din mâini prea tare, așa de pildă ca și cum ai tăia aerul cu ferestrăul. Fii cât mai potolit, chiar în mijlocul oianului al furtunii, ca să zic așa, în putejul pasiunii. Trebuie să cauți să păstrezi o măsură în care să... Foarte important. Deci chiar și în vârtejul pasiunii, când te ia, te învăluie și ești tentat, ce chiar și atunci să păstrezi măsura. Trebuie să cauți să păstrezi o măsură care să o mai astâmpere puțin. Mă doare în suflet când aud vreun vlășgan cu căpățâna urâtă într-o perucă, sfârșiind o pasiune în bucăți, făcând o zdrențe și spărgând urechile spectatorilor de la parter care, de cele mai multe ori, nu sunt în stare să prețuiască altceva decât pantomime de neînțeles și gălăgia. George Custura. Pe unul ca ăsta, ce se crede mai grozav decât Termagant și mai irod decât Irod împărat, aș spune să-l bată cu biciul. Te rog, ferește-te de astfel de lucruri. Îți făgăduiesc, măria ta. Să nu fii totuși nici prea mulatic, dar lasă-te călăuzit de bunul simț,
Potrivește fapta cu vorba și vorba cu fapta. Ia aminte numai să nu depășești măsura, fiindcă tot ce întrece măsura se abate de la scopul teatrului. Acest scop fiind încă de la începuturile sale și până astăzi să se păstreze ca o oglindă a firii. Să arate virtuții, adevăratele ei trăsături, păcatul, icoana lui și tuturor vremilor și vârstelor, tiparul lor. Dacă depășești acest cel sau dacă nu îl poți atinge, chiar de îi face să râdă pe prostănaci, nu poți decât să ne mulțumești un om cu mintea întreagă. Iar părerea unuia ca acesta trebuie, în prețuirea voastră, să atârne tot mai greu cât mulțimea întreagă care umple teatrul. Sunt și unii actori. I-am văzut jucând și am auzit pe alții ridicându-i în slava cerului. N-aș vrea să vorbesc cu patimă, care nu mai aveau nimic creștinesc în spusa lor. Nici măcar înfățișarea de creștin, de păgân sau chiar de om nu mai aveau. Se umflau în pene și răgeau de am ajuns să cred că i-a făcut oameni vreun salahor de-al creațiunii și că i-a făcut greșit. Așa de cumplit mai mult săreau tot ce e omenesc. N-are nicio legătură cu Hamlet ce scrie aici. Vă dați seama că și-a strecurat testamentul. Este un formator de teatru fantastic al vremurilor lui. Fantastic, este fabulos ce spune. Descrie niște oameni, niște caractere. Bogdan Ghiu le povestește astăzi. Îi numește inutilii. Da. Deci, fără caractere, ăia făcuți de nu știu ce... Salahor, da. Dar problema că teatru se joacă de asta nici nu prea îmi place și nu prea merg. Se joacă așa extraordinar, exacerbat. Nu. Spun că de asta prefer cineva că e mai firesc. Teatru mi se pare că e așa, nu știu, orice e exagerat, orice reacție e exagerată. Nu știu de ce, adică de ce se țipă, nu înțeleg de ce se țipă. Și că nu e cazul să se țipă, mie așa mi se pare. E așa o... Vorbești de Brașov. De Brașov, da, hai să-ți explic tehnic. De ce pe scena din Brașov se țipă? De ce ne-am nenorocit toți glasurile? Sala are o acustică îngrozitor de proastă. Acum se reface, se lucrează, va fi ok și sper să ne revenim și noi. Pentru că noi când plecăm în turnee și jucăm într-un teatru normal, ne trezim țipând și atunci imediat ești acel autocontrol, pacne diminuăm, știi? Și, da. Și asta e o problemă a teatrului, nu a actorilor, ci ce a putut să facă o sală proastă din actori, cum a putut să-i strice meșteșugul ăsta. Știi? Asta a fost. Dar nu se țipă. La sala studio ai fost la un spectacol? Da, chiar am fost. Se țipă? Nu, așa, acolo nu. Nu toți țipă. Mi-a mai plăcut ceva acolo, zicea fapta cu vorba, nu mai știu, și făcea invers. Fapta cu vorba. Și pormă lua invers. Fapta cu vorba și vorba cu fapta. Vrea să sublinieze când face inversiunea dintre... E un testament, un cat acolo, știi, nu are pleacă mai departe să întoarce înapoi. Care să fii mai atent la ce zice. Tupeul și tenacitatea să-l infiltreze, probabil în cea mai valoroasă piesă de teatru scrisă vreodată pe pământ. Și cea mai complexă, cu cel mai complexe caractere. Și Macbeth e tot pe acolo. Aș vedea cam pe așa. Da. Bun, hai să vă zic de ce au fost niște nenorociți și niște inconștienți Romeo și Julieta. Ce am făcut cu hârtiuțele? Scurt și gata. Habar nu. Așa. Da, am intitulat-o Capcanele iubirii în Romeo și Julieta. E scurtă. Ce capcană nevoia de a-l căuta pe celălalt? Este foarte cotidiană. Mi se întâmplă tuturor lucrul ăsta. Și așa este. Așa s-a întâmplat atunci, așa mi se întâmplă și acum. Perseverăm în greșeală. Și totuși nimic nu dorim cu mai multă ardoare decât să devenim prada sângeroasă a cuiva. Să ne știm devorați de el și totodată să-l devorăm. Să fim aerul care sparge plămânii, alimentul care resoarbe în el trupul pe care îl hrănește. Cunoaștem oare voluptăți care nu sfârșie?
deliranți în dragoste ca și în ură, ne primejduind cu neînfrânare unii pe alții, convinși că numai desfătările dușmănoase prefigurează extazul somptuosul ceremonial al distrugerii reciproce. Din prima clipă a întâlnirilor, Romeo și Julieta se amenință cu nestăpânire unul pe celălalt și fiecare se vrea în dăruire cât mai amenințat. Ei exagerează necontenit, țintind cu obstinație spre o maximă periculozitate a actelor lor și par a se liniști doar atunci când întrupează primejdia. Iubirea e un sentiment ce exclude diletantismul. Trăind-o, devii un vas în care spumează divinul. Ce poți face înghițit de apele acestea crepusculare, dacă nu să suferi cu savoare și să mori cu voluptate? Romeo și Julieta sunt încărcați cu o energie luminoasă, energie care face ravagii în jurul lor. Paris, Tybalt și Mercutio nu le-ar cădea victime. Aceștia nu au știut la ce se expun, venind în contact prea direct cu cei doi îndrăgostiți și interpunându-se sub o formă sau alta între ei. Alții ca Lorenzo, Benvolio, bătrânii Capulet și Montagu scapă ca prin urechile arcului, dar despre niciunul nu pot spune că a ieșit complet nevătămat din această aventură. Aici toți martorii au câte ceva de plâns, toți sunt sfâșiați. O înfricoșată putere a surpat tot ce am clădit. Așa grăiește Lorenzo, pastor sau ce e, preotul Lorenzo. El are dreptate într-o privință și se înșală în alta. Natura umană e creată într-adevăr pentru mânia divină, însă cei ce se oferă deschiși acestei mânii nu sunt surpați de ea. Zeul nimicește omul și tiparul lui de carne numai întrucât îi spulberă limita. E normal, deci, ca iubirea, introducând absolutul în timp, să apară adesea ca un act contrar al vieții și să aibă violența unui implacabil rit de distrugere. În iubire, răsplata și răscumpărarea sunt date ca arvună. Cu ele se începe, cu stropul de extaz ce trezește gustul nemăsurat pentru fericire. Nu doar o pornire blândă, dar și o voință cruntă îi mână dinăuntru lor pe îndrăgostiți către celebrarea cununiei lor însângerate. Iubirea este suferință pentru că descoperim prin intermediul ei ceva atroce, că nu ne ajunge nouă înșine. Această cădere a îndrăgostitului în el însuși, în nimicnicia lui, stârnește în chip paradoxal demonismul dragostei. Dacă sunt aproape nimic, trebuie să devin totul. Și asta se va întâmpla tocmai prin acela sau aceea care m-a făcut să simt tot ce am pierdut înainte de a avea vreodată. Această exasperare a iubirii răscoală firea împotriva firii și o pregătește pentru mânia divinului. O înaltă febră îi cuprinde pe Romeo și Julieta, unindu-i cu ceea ce nu pot poseda în mod desăvârșit. Fiecare înaintează însă în delirul celuilalt și întâlnește acolo propriul lui chip zeificat. Și aceasta nu e idolatrie, ci presimțire a îndumnezeirii. Uite cum arată Julieta, glorificată sau slăvită de Romeo. De-ar fi să fie ochii ei în cer, atât de tare ar lumina văzduhul că păsările nopții ar porni să cânte toate, ca în plină zi. Și pe Romeo, preamărit de Julieta, iar de-i muri vreodată, fă-i din trup o pulbere de stele și va fi atât de mândră bolta înstelată că dându-i tării orbitorul soare se va închina întreaga lume nopții. Romeo e gata să-și nu e nimic ironic în ce spune. Romeo e gata să-și străpungă pieptul pentru aceea pe care o simte a fi cerul însuși. Julieta resimte pierderea celui unic ca pe un prăpăd general, o nenorocire. Lorenzo, tot mai vulnerabil, tot mai expus energiei luminoase pe care o degajă, o dezvoltă cei doi îndrăgostiți, se lasă fără voie condus de ei și îi grăbește și el într-acolo unde îi împinge acea putere luminoasă, cu toate că observă cum sporește întrânșii dorul de moarte. Nu face altceva decât să le facă jocul. Deci, ca să scapi, te vei uni cu moartea. Spune și recunoaște Lorenzo și sugerează. Toate întrebările se adună într-una singură, cerând un unic răspuns. Obiectul iubirii, cum să ni-l însușim? Avândul sau fiindul?
Am terminat cu această întrebare. Iubirea. În iubire trebuie să ai, să deții sau să fii? Să fii. Povestea este simplă, e clară, încurcăturile, da, sunt complexe. În fond, povestea e foarte simplă. Atunci când trebuie să ai ceea ce nu poți avea, că asta era dușmania clasică între Capulet și Montagu. Normal că nu exista cale între ele, dar cu ea s-a întâlnit. Ceva lor le-a întins această cursă. E ca o cursă întinsă de destin pe care ei au mușcat-o, au halit-o. Și au fost atât de vehemenți în a-și dori lucrul ăsta, a înfăptui iubirea asta, au avea sau au o trăi, nu știu care e diferența aici, încât nu le-a păsat, adică nu le-a păsat de cei din jur, a fost un egoism maxim al iubirii. Ăia mor, se omoară în jurul lor, pentru ei, din cauza conflictelor iscate. Suferă familii. Ei mor. Cea mai amuzantă chestie din Romeo și Julieta și dintotdeauna mă face să râd, e poștașul, care nu ajunge niciodată la timp cu scrisoarea. Că dacă ar fi ajuns, acolo e cheița piesei, că dacă poștașul ar fi ajuns la timp cu scrisoarea și ar fi mărturisit că de fapt a luat o travă care peste, nu știu, după 12 ore sau nu știu cât timp își pierde efectul și se trezește, deci poștașul a încurcat toată chestia. Și mi se pare atât de modernă chestia asta, știi? E atât de contemporană piesa. Da, e atât de contemporană piesa prin intervenția acestui poștaș mesager, știi? Care nu ajunge la timp. Da, am o întrebare. Da. E vina lor că se iubesc sau vina acelora că nu-i lasă să... Păi vezi, asta este dincolo de noi. Păi nu știu dacă pentru care s-a întâmplat totul. E o decizie a destinului sau e o capcană a destinului, mai bine zis, în care ei au căzut. Au căzut datorită neexperienței lor și exuberanței lor, pentru că Julieta avea 13 ani, 13 ani. Totuși, dacă iubirea lor putea aduce cele două familii împreună, punea capăt unui război secular. Deci, partea proastă e că nu s-a pus niciodată problema așa în piesă. Că dacă ei s-ar căsători, s-ar termina războiul dintre cele două familii. Nici măcar nu s-a pus problema, pentru că acest lucru era cunoscut că este imposibil. A existat o continuare interesantă după Romeo și Julieta, imaginată de un rus, pe care am și jucat-o aici la Dramatic, Doamne, cum se chema, acum mulți ani, Blestemul lui Mercuțio. Deci a văzut ceva spectacolul Blestemul lui Mercuțio? Nu mai amintesc numele rusului, al dramaturgului. Cert este că e foarte bine scrisă piesa. Eu uite, nici măcar nu mai am textul. A fost așa de mult, nici nu știu ce s-a întâmplat cu textul. Între timp m-am mutat și eu, nu mai știu, dar așa se cheamă, Blestemul lui Mercuțio. E scrisă de un rus și exact continuarea poveștii. Ce s-a întâmplat după ce au murit Romeo și Julieta? Ce s-a întâmplat cu cele două familii și cu prietenii rămași în viață și schiloviți de acea poveste. Povestea a continuat, au apărut, dar într-o lume mult mai meschină, știi, altfel imaginată. Tot așa, din cele două familii, Montagu și Capulet, a fost trimisă o nepoată de-a lor, s-a îndrăgostit de un nepot de-a lor și s-a reluat firul ăsta, numai că asta era un asol, un șchiop, un strâmb, personajul nostru, nefiind o piesă contemporană, jucată s-a păstrat memoria vremii, știi? Amprenta vremii în spectacol.
Și ea era un vagabond, avea un copil de nu știu unde, era o poveste așa complicată, știi? Dar și ea a ajuns să se iubească adevărat privindu-și interiorul, știi? Cunoscându-se, întâlnindu-se și cunoscându-se. Da, așa începea, era o regulă impusă de duce. A zis acum, după povestea asta tristă, și așa începe cu Romeo și Julieta pe catafalc, așa începea spectacolul. Și ducele zice, de acum trebuie să facă pace între aceste familii și fiecare își va da un reprezentant să se unească și să se termine odată, să fie învățătură de minte pentru toată lumea această întâmplare nefericită dintre Romeo și Julieta. Și normal că nu și-ar da învlăstarele bune și și-au trimis șurfele. Știi? Și culmea că ăștia se îndrăgostesc până la urmă, știi? Chiar dacă vin cu alte scopuri, vin cu totul alte, vin să se unească și vin cu totul alte planuri, știi? Aceste planuri se prăbușește în capcana iubirii, știi? Interesantă, știi, continuare. Dar se poate face o paralelă cu Mai 3 de Iliade? Și acolo a fost o... Da, altfel. Cinere? Da. Nu, dar în sensul tot așa. Depinde cum ți-o imaginezi. La urma urmei, pentru fiecare rămâne doar un exercițiu de imaginație. Tot. Ceea ce povestea pe care o citim sau povestea care mi se dezvăluie e o propunere, e un punct, e o scânteie. Dar de foc noi suntem responsabili. Așa că nu greșim nici când dacă ne imaginăm că are conexiuni cu ceva sau trezește în mintea noastră un alt film sau dezvoltă alt film, mai bine spus. Eu nu văd. Dar dacă tu vezi, e foarte bine. Dar înțeleg că la Shakespeare, în general, piesele lui, tinerii sunt elementele bune sau sunt binele și tot ceea ce e vârstă reprezintă rezistența către schimbare și către mai bine, către progres, către... Așa sunt văzuți bătrânii în piesele lui Shakespeare, nu ca niște înțelepți neapărat. Îți mărturisesc că n-am dezbătut-o social, din punct de vedere social și al conflictului dintre generații, pentru că întotdeauna, dincolo de acest conflict, nu lasă să se prevadă de fapt asta. Sigur că el există pentru că există în orice etapă de evoluție socială, acest conflict rămâne între vechea generație și noua generație, cum e normal să existe între vechi și nou. Dar corupția prezentă, indiferent că e la nivel social, istoric sau sufletesc, corupția în cazul situațiilor sau a relațiilor propuse de Shakespeare este atât de mare că nu poți să faci. Nu lasă să întreba de ceva de genul ăsta de care îmi spui tu. Corupția cuprinde pe toată lumea. Știi? Și nu vorbesc de corupția politică. Vorbesc de tot ceea ce corupe, ce poate corupe un om afectiv, spiritual și fizic. Majoritatea se măcelăresc, că e bine cunoscut roata asta, ciclul ăsta de morți inventat de Shakespeare în cazul pieselor istorice. Vreau și eu să știu, cât adevăr există în acele zvonuri care sunt foarte actuale acum, cu privire la faptul că nu Shakespeare a scris aceste piese, ci ori le-a găsit, ori și le-a... Te rog să mă crezi că cunosc foarte multe variante, iar răspunsul meu este nu știu. Nu știu. Nu știu pentru că nu știu. Da, exact. E un geniu. După presupunerile mele, sigur că să ai acces la asemenea volum de informație istorică și modele istorice și o asemenea cultură asimilată, nu poți fi decât de sânge albastru. Clar. Și o asemenea dezvoltare spirituală.
Deci o încrengătură există acolo, o viță nobilă sau arteră albastră, clar că există. Pentru că este clar că nu e Shakespeare, pentru că știm foarte bine că Shakespeare la un moment dat a dispărut, s-a întors în Stratford, cum se cheamă? Upon Avon, și a continuat să vândă grâne. Sau un așa cineva moare, nu vinde grâne, dacă nu mai scrie. Nu vinde grâne. Deci, asta este clar că Shakespeare nu e Shakespeare. Asta este clar ca lumina zilei. Întrebarea este cine e Shakespeare. Am văzut un film și... Asta nou, acolo sunt multe inexactități istorice ca date, foarte multe. Sunt trei flagrante și moartea lui Marlowe n-a fost aia produsă în film, anul arderii teatrului, că ăștia i-au incendiat teatrul. În film se spunea că pentru manuscris, nu, ci pentru moravuri și pentru că a atacat niște... sau voia să se ascundă proveniența lui Shakespeare. Pot fi multe motive, dar nu neapărat manuscrisul. Arderea manuscrisului a fost semnul arderii teatrului lui Shakespeare. Probabil partea de moravuri. Știi? Și la vremea respectivă... care n-a mai convenit curții și i-au incendiat teatrul, iar o parte din trupa lui Shakespeare s-a retras de partea cealaltă a Tamisei într-o zonă rău famată de curve, de mineri, de ăștia. Și sigur că acolo teatrul nu a supraviețuit. Cert este, și mie nu mi-e clar, dar n-am citit suficient probabil, de ce actualul Teatru Globe, care se găsește în Londra, a fost construit doar în 1997. Jamais couché avec. Nu știu de ce. Da. Bine, și în plus, de ce un geniu? Clar, conștient de genialitate s-a folosit de mâine. Geniu? Da, cel care a scris piesele. Extraterestru. V-aș mai spune niște lucruri. Profesoara mea de actorie a fost unul din cele mai bune mediumuri de pe pământ. Printre primele 7 de pe pământ din toate timpurile. Ea mi-a dezvăluit sau mi-a spus niște lucruri legate de Shakespeare sau mi-a dezlușit niște coduri din scrierile lui Shakespeare care apar unde nu te aștepți. De exemplu, Puck, în Visul unei nopți de vară, în piesele în care apar entități din astea, știi? Zice, înconjur pământul în 40 de minute. Păi a ta-i trebuie astăzi unei rachete să înconjoare pământul. 40 de minute. Și multe lucruri. Și nu sunt neapărat toate împrumutate din legendele irlandeze sau, mă rog, alea nordice, unde era mai aproape de acea zonă a literaturii, care în momentul ăla nu era atât de dezvoltată. Adică, nu știu, erau mituri, probabil, pe vremea lui Shakespeare, aduse de sus, din nord, cu elfi, cu Sfântul Patrick, cu urechile așa. Adică prin opera lui Shakespeare s-au revelat niște adevăruri, umanități. Da, dar nici... Ca și în Biblie, ceva de genul. Da, e una din forme. Da, și e o întrepătrundere, dacă vrei, și un contact, practic, că se întrepătrunde în Visul unei nopți de vară, această lume eterică, insesizabilă, cu ființele umane, știi? Da. Da. Ar fi o explicație de ce acel geniu n-a vrut să-și asume identitatea, pentru că la vremea respectivă a face teatru nu era cea mai nobilă ocupație, nu era pentru cineva din Casa Regală. Dar nu era vorba de a face teatru. Nu, dacă ei aveau poeți pe care îi prețuiau pe vremea contemporană cu Shakespeare. Și care erau mult mai bine văzuți decât Shakespeare. Da. Nu știm. Și probabil, dacă nu știm acum, probabil nu o să știm niciodată. E una din necunoscutele omenirii. Cred că cu Marlowe sau cu cine a avut el o rivalitate din asta?
apare în Shakespeare in Love. Cred că Marlowe era, sau nu știu exact dacă îl țin corect. A existat. Un alt dramaturg care era mai apreciat decât Bacon. el. Francis? Cu Francis Bacon. Da. Nu? Nu cred. Nu știu dacă a scris teatru Bacon. Sigur a scris filozofie, am știu dacă a scris teatru. Dar Christopher Marlowe, cred că era cel care a scris o variantă a lui Faust. Da, sunt două posibile, dar personaje cărora li se atribuie lucrările lui Shakespeare, piesele lui Shakespeare. Dar cea mai plauzibilă ar fi cea lui Marlowe. Dintre toate. Nu știu. Dacă nu știu, nu știu. Oricum nu contează, ne-a rămas ceva frumos. Noi zicem Shakespeare. Ne-a uită. Da, pot să zic că n-am citit ceva mai bun în materie de teatru decât Shakespeare. Pentru că, nu știu, e la un nivel mult mai sus decât orice de altă piesă. înțelegere, da. De înțelegere. Da. El e la un nivel de înțelegere. E un filozof, e un dramaturg filozof. Ceea ce nu întâlnești chiar în toate piesele de teatru. Sau chiar rar. Și iubitor de viață. Da. Bun. Eu am gătat ce am de zis. Mulțumim frumos. Dacă ceilalți, dacă mai vor ceva să spună. Conchide tu, Mihai. Păi eu încep cu mulțumirile de rigoare. Cine a început primul? Da. Cine a început? Tu ai venit Capul cu idei. răutăților. Nu sunt doar eu, mai e și Adriana, cu care gândim treburi. Dar noi vă mulțumim că ați mai dat curs unei astfel de mers și a întâlniri. Știți că materiale înregistrare găsiți pe site, pot fi ascultate oricând. Să nu dai pe aia. Prelucrată. Editată. Da, punem acolo un zgomot de Ce e saturare. tu? Ce e George? Nu știu. Nu știu ce. Ok. Dar încă se registrează. Niște șoașă. Mihai oprește ca să... No,